Poate e un moft și o formă de intimidare. Este vreo regulă care spune că bicicleta n-are voie să fie aici? Păi pentru ce o lăsați dumneavoastră aici? Ca să o am la îndemână, să vin să beau apă, să o supraveghez. De ce să nu o las aici? Păi da, să-mi explicați de ce nu-i voie aici? Pentru că mergeți și o puneți la spațiu care este de depozitări. Păi de ce? Pentru că nu, aici nu face cine vrea. Spuneți-mi care e regula pe care un cal, arătați-mi regula. De ce e alea regulă? Eu acolo nu pot să o leg pentru că mi-o distrug. Acel spațiu e inadecvat pentru biciclete. Iar ăsta e minunat. Ăsta e minunat pentru biciclete. Nu, îmi spuneți de ce, care e regula și atunci o iau, dacă nu. Nu iau, o las aici pentru că mi-e îndemână aici. Da. Aici nu loc pentru biciclete, asta se va tăia. Da. Până tăiați o folosesc, dar ascultați, da. La locul acela de biciclete eu îmi distrug schimbătorul de viteză și frâna, pentru că nu e adecvat. Nu mă interesează pe mine. Faceți un spațiu adecvat de stocare, de parcare. E loc special pentru inadecvat. E inadecvat. E părerea dumneavoastră, nu e părerea mea. Eu vă spun ca biciclist, îmi distrug bicicleta acolo. Nu, ca instituție, nu ca biciclist. Eu vă spun că mi-a încălcat un drept fundamental. Da, să fii sănătos. Îmi distrugeți bicicleta obligându-mă să o leg acolo. Mi-o distrugeți. Păi nu, eu nu spun să o leg, să o lași acolo. Cum să o las? Eu trebuie să o leg cumva. Păi nu știu, leg-o. Eu n-am de ce să o leg acolo, îmi distrug bicicleta. Da, să fii sănătos. Ce faci dumneavoastră? Vă rog să-mi spuneți care e regula pe care un cal dacă o leg aici. Tăiați barele astea și atunci nu le mai folosesc. La revedere! La revedere! Altfel e un mod. Și o formă de intimidare. Nu e nicio formă de intimidare. E formă de intimidare și e mod. La ce instituție? Și că e șeful gării. Este șeful gării, pentru că aici nu este centru de așa. Are spațiu unde să pune bicicleta. Aici e inadecvat și îmi distruge bicicleta. Nu pot să te distrugă. Să îți mai explic o dată. Îmi distrugeți frâna și îmi distrugeți schimbătorul de viteză. Pentru că el... Păi cine vi-l distruge dacă chestii... legați cu ăsta care l-aveți acolo? Soră, ascultă-mă. Cum să bag roata acolo dacă îmi distruge asta sau frâna? N-am cum să leg acolo. E inadecvat spațiul acela de legare. Gata! Face un rastel de biciclete legal. Ce la revedere? Eu fac treaba aici, sunt într-un spațiu public, așa cum eu te-am luat pe jos de legea ta, eu nu sunt plătit din bani publici. Deci ai de lucru când te pot. Da, da, că eu sunt plătit din bani publici. Ia uite la el ce obraznic, șeful verii. O să fac din asta la minister, dar pe asta nu-ți fără serviciu. Da. O plătești din asta? Toată lumea contribuie din impozit. Da, la salariul dumneavoastră toată lumea contribuie din impozit. S-a trebuit cu corp frumos. Responsabil. Șeful gării. Of.